e că inutil, atunci, într-adevăr, și tu ajungi să crezi chestia. E rețeta perfectă pentru anularea în sine a materiei. Și materie. atunci, cred că ca să poți să ai o speranță, trebuie să vezi lucrurile foarte, foarte pragmatic. Poți să râzi. Am văzut acum vreo 2 zile pe un elev care a ieșit de la bacalaureat, care mărturisea că n-a învățat, că fusese cu prietenii să bea ceva cu o seară înainte, era foarte relaxat și i-a aplicat un subiect, el s-a să luceafără sau mai știu eu ce, i-a aplicat moara cu noroc. Și ce stupoare acestui elev era că moara cu noroc să dea unul slavici. Ce nume mai e și ăsta? Ce nume e și ăsta? Altcineva spunea Mara cu noroc. Da, exact.